Salutare, dragi prieteni și pasionați de viticultură. În clipul de astăzi vă prezint soiul Ratatouille. Numele său original este Cotton Candy. Este un soi apiren american, un soi AFG, care are gust de vată de zahăr sau de bomboane. Acest butuc a fost ținut un an în ghiveci, plantat în pământ, cred că toamna anului 2022. Anul trecut a fost tăiat la prima sârmă și anul acesta a adus 3 ciorchini uriași. Nu știu dacă vă puteți da seama, dar ciorchinii sunt foarte mari. Deja se simte mirosul, adică parfumul de vată de zahăr și gustul de la fel. A prins o culoare frumoasă de galben auriu. Corzile au lemnificat foarte bine. Aici cred că a avut un ciorchine și cred că și aici la fel, care i-am eliminat să nu fie supraîncărcat butucul, dar și așa, după cum puteți vedea, corzile sunt destul de groase. Am lemnificat undeva la, să zic, undeva la 60%. Să elimin și copiii cu data aceasta, fiindcă nu mai am nevoie să fie prezenți. Cozile au lemnificat în partea aceea deja. Este un strugure foarte aspectuos. Dacă vreți să aveți ceva în grădină cu un gust inedit, puteți liniștiți să îl plantați. Haideți să vă arăt și un bob iată în două cu briceagul meu preferat. Sper să vă pot arăta cumva. Așa. După cum puteți vedea, este fără semințe, în întregime. Eu am gustat Cotton Candy din supermarket și soiul confirmă. Are același gust plăcut. Poate că nu este iubit de toată lumea, dar cel puțin mie îmi place acest soi foarte mult. Nu este un soi pretențios. După cum puteți vedea, frunzișul este sănătos. Nu are o creștere exagerată din cauza că a fost încărcat, dar a fost mai fiindcă, după cum puteți vedea, grosimea corzilor ar fi fost și mai grosă dacă aș fi eliminat rodul. Eu sunt de părere că toți pasionații trebuie să
testeze, să experimenteze și astfel ne putem da seama ce și cum trebuie făcut pentru a avea ciorchini frumoși și pentru a avea butuci sănătoși pentru cât mai mult timp. Pentru prezentări asemănătoare vă rog să vă abonați la canal, să dați un like, un share și să ne auzim cu bine. La revedere!